Ca să știi ce ai de făcut pe mai departe, este important să știi cum ești astăzi, cum te simți, ce te entuziasmează în relația cu partenerul, ce funcționează și ce nu. Așa că, haide să vedem împreună unde se află relația ta acum. Sunt Andreea Ionescu și îți mulțumesc că ești aici pe canalul meu, unde săptămânal găsești informații utile și bune de pus în practică din aria ta de interes, desigur. Nu uita să te abonezi la canalul meu, apăsând butonul dedicat și în felul acesta vei fi informat ori de câte ori adaug materiale noi. Orice relație are fluctuații. Ele nu determină însă separarea celor doi la orice mic hop. Nu te gândești, de exemplu, la divorț la prima aniversare uitată sau la primul cadou nepotrivit pe care l-ai făcut partenerului sau la prima ceartă. Nu te gândești la divorț nici atunci când micile șicane de zi cu zi devin tot mai iritante sau atunci când obligațiile de familie te copleșesc. Este normal să fie așa, cu toții obosim, însă asta nu înseamnă că aceste situații vor fi eliminate total sau că ele trebuie să ducă la separare. Numai de cei doi depinde dacă în timp acestea vor putea deveni motive serioase de divorț. Însă eu îți spun că orice lucru se rezolvă prin comunicare deschisă, prin asumare și prin schimbarea necesară. Eu te sfătuiesc să nu vorbești despre divorț nici măcar în glumă, dacă el nu are ce căuta în relația voastră de cuplu. Știi că în orice glumă există și un sâmbure de adevăr. Așa că dacă îți faci o obișnuință din a folosi acest cuvânt cu sensul de a-l amenința pe celălalt atunci când te supără mai tare, te asigur că subconștientul tău va prelua acest cuvânt și este posibil ca într-o zi el să nu mai fie o glumă. Așa că dacă nu te afli în această situație, evită total cuvântul divorț. Am întâlnit cupluri care au pornit pe această cale a divorțului, însă pe parcursul lui ei și-au dat seama că de fapt nu vor să divorțeze, că lor le este bine împreună, că ei vor să fie împreună, însă micile acestea neajunsuri, șicane și probleme i-au determinat să facă pasul prea repede spre divorț, fără să vorbească deschis despre problemele lor, fără să găsească împreună soluții de rezolvare și relația să meargă mai departe. Un divorț presupune o ruptură definitivă a cuplului. El apare atunci când cei doi nu se mai simt atrași unul de celălalt, nu mai au preocupare de a petrece timp împreună, de a avea activități împreună sau proiecte de familie, sunt tot mai distanți și tot mai reci, nu mai comunică și preocuparea lor este de a face activități și lucruri în mod individual cât mai departe unul de celălalt. În această situație am putea să ne gândim că poate fi luat în calcul divorțul. Însă, dacă nu te afli acolo, puneți câteva întrebări conștiente și acordă-ți și răspunsurile la aceste întrebări, astfel încât să poți să ai o claritate mai mare asupra felului în care te simți, asupra felului în care este relația ta astăzi și ce este de făcut pe mai departe. Așadar, notează-ți aceste întrebări, dar și răspunsurile aferente. Cum mă simt eu în preajma partenerului? Cum mă simt în absența lui? Când am discutat deschis despre ultima noastră ceartă? El ține cont de ceea ce eu îl rog? Eu țin cont de rugămințile lui? Care ar fi următorul proiect pe care vrem să-l dezvoltăm împreună, ca și cuplu? Dacă răspunsurile tale sunt înspre relație și nu departe de ea, este evident că nu discutăm despre divorț în cazul tău. Propune acest exercițiu și partenerului tău și apoi discutați deschis despre răspunsurile voastre. Ele vă vor da o claritate a relației și veți ști dacă următoarea voastră discuție este proiectul comun pe care vreți să-l derulați sau divorțul. Înainte de a te gândi la divorț, vezi unde se află relația ta astăzi. Conștientizarea este cel mai important pilon al existenței tale și deloc de neglijat. Și nu te speria, nu te panica, există soluții de rezolvare. Și atâta timp cât ele depind de tine, treaba este pe jumătate rezolvată. Eu mă opresc aici astăzi, îți mulțumesc pentru că mi-ai fost alături și m-ai urmărit. Aștept în continuare mesajele tale cu o nevoie pe care o ai sau o părere despre cum ți s-a părut acest episod. În episodul următor îți voi povesti despre cele două metode care îți vor ușura divorțul. Pe curând!